Lasă-mă, trebuie doar să-i la capăt. Încă 30. Încă 30. Încă 2000. Hai, până mă intervin. Știu că doar dai bine. Ia filmează aici. Sau de sânge. Sânge aia, cabara aia, sânge. Mă, ce de ce, mă, de ce? Hai să țin partea asta. Și să plâng. Plângi, copile, Dumnezeu te aude. Gata, gata. Nu ce trebuie, mă? Că mă doare, frate. Să mai dau și partea asta. Am făcut numai. Mai dau și eu de fapt. Gata, frate, și mai fac. Ia. Filmează aici. Super.